O țară a fost odată, în timpuri vechi, uitate. O țară mare și frumoasă în cele toate, cu câmpuri, râuri și păduri bogate, păzite bine de regi și vașnice armate. A fost o țară unde m-am născut, o țară curată în care am apărut, în care de mic copil am crescut, vesel eram și am făcut ce-am vrut. A fost o țară în care am învățat să fiu copil bun, elev emancipat, crezând mereu într-un țel curat, dar care în timp nu s-a păstrat. A fost o țară în anii tinereții mele, cu litere și cifre mă jucam cu ele. Priveam cum ninge de după perdele, era cald și mă îndrăgeau colegele. Ne plimbam ziua, seara și noaptea, dar pe primul loc era cartea. Nu aveam griji, era totul de-a gata. Aveau grijă de mine mama și tata. Era totul mai logic și planificat. Nu se făceau diplome de aruncat, de agățat pe pereți și de arătat. Și aerul respirat era parcă mai curat. Și de plimbat pe jos era minunat. N-aveam nevoie de taxi și mașină. N-aveam ce-i drept în nici benzină. Dar în suflete aveam mereu lumină. Mergeam în discotecă, tot de mână, și apoi dansam și toată noaptea. Lăsam examenele și lăsam cartea. Ne trăiam viața, era departe moartea. În fiecare săptămână vinerea, cu timpul, într-o țară, au apărut cozi. La lapte, carne, ouă, în fiecare zi. La zahăr, ulei, pâine, ciocolată, mere. La brânză, schweizer și la portocale. Cu timpul, într-o țară, am spune, ideală. Cu mulți copii care se duc la școală, a apărut o mare urmă de îndoială. Că totul e fals și nu-i decât spoială. Eram mereu cam înfometați. Ne era frig la toți, femei și bărbați. Ne vorbeau niște oameni pătrați, cu privilegii și bine de tot îmbuibați. Deodată, într-o țară, tot s-a schimbat. Cu sânge vărsat, din timp programat, la televizor și radio ne-au anunțat
Nimic nu-i valabil din ce am învățat. Că putem trăi bine și chiar bogați din comerț și unii din banii furați. Punând gogoșari în oțet castraveți, e o muncă de fete sau chiar băieți. Sute de mii de copii s-au lăsat de studii, școală și de învățat. Și la noi timpuri, în frenezie mare, au început să cânte și să vândă ziare. O țară, doi. A fost odată, după 1989, o țară nouă. Spuneați că e liberă. Și așa vă place vouă. La fel de mare părea și mai frumoasă. Trezit din somn, într-o geroasă după masă. Câmpurile erau uscate, pline cu ciulini. Grădinile vândute și pline de măslini. Străzile cu gropi și invadate de mașini, râuri și bălți în care peștele se zbate, nu mai aveai acces, erau acum private. Iar dealurile odată cu păduri bogate, erau acum rase. Erau toate tăiate. Nimeni nu regreta și nimeni nu le mai păzea. Vașnicile armate erau numai în mintea mea. Tot ce era construit bine a pierit. Fabrici și uzine nu mai sunt de găsit. Conductele de irigații au ajuns la fier vechi. Fermele în faliment, conduse după urechi. Nu mai e țară curată în care m-am născut. În care mă jucam și în care am crescut. Acum sunt trist că am făcut ce am vrut. E o țară în care copiii învață degeaba. Din clasa întâi, copiii își dau seama că nu-i normal, că nu-i curată treaba, că nu-i mai așteaptă niciun viitor decât tablete, smarturi și LED color. Și o viață plină de griji fără sonor. O lipsă cronică de locuri de muncă, mâncare bazată pe euri și pe șuncă, fuga de măritiș și de însurătoare, așa cum era firesc pentru fiecare. În loc de spitale și de școli primare,
apar noi biserici și multe cimitire. Litere, cifre nu prea se mai învață. Istoria a devenit o mare caragață. Fizica este aproape scoasă din liceu. Iar la mate, sigur, nu mai dai de greu. Fac tinerii două sau trei facultăți pline de fete și mai puțin de băieți. Și apoi toți își atârnă diplomele în cui, căci văd că nu-s de folos nimănui. Se iau de arte, de muzică sau doctorate. Și văd că e degeaba tot, nu mai au parte. Trenul întârzie sau sar de pe șine. Dacă nu ai carnet, cum o să vii la mine? Uite, nici nu mai ninge afară iarna. E cald și n-ar fi asta mare drama, ci faptul că în justiție dosarele se fac la ordine cu falsuri sau după bunul plac. Se iese în stradă ca la revoluție. Se bat cu jandarmii sau cu poliție. Să nu se schimbe legile justiției. E ca și cum ai spune în decembrie 1989 să nu schimbăm nimic. Așa ne place nouă. O țară 3. Ailine 3. Știu că ați așteptat cu sufletul la gură. O țară 3, un poem comic de anvergură. Așa cum românul glumeț de la natură e și dulce, dar și un pic acru pe măsură. Mami, uite-l pe cerșetorul, cel murdar, înfometat și bolnav, ce suferă de ger. Nu ne-a învățat la școală, în abecedar, să ne păzim, ca să n-ajungem ca el. Ei, dragul meu băiat, este un cărturar, un om erudit, cu master și inginer, lovit de viața asta, de noroc și amar. De unde să știe învățătorul efemer? Ce până ieri era vânzător de aprozar. Tati, astăzi la școală, doamna profesoară m-a întrebat din nou, nu știu a câta oară. Unde lucrezi tu? Unde te duci dimineața? După cafea, lapte, pâine, unt și dulceață. Ei, draga mea fată, eu am lucrat în gară. La 3 noaptea mă trezeam, spălam fața, spălam vagoanele, îți spun prima oară. Să învăț prea mult, nu mă trăgea ața. Mă descurcam cum am putut și eu. Scriam dosare. La colegi turnam la greu. Așa cum prevedea
angajamentul meu. Ieșeam din schimbul 3, la căile ferate, la mănăstire fugeam ca să fac dreptate. Tomuri întregi scriam, verzi și uscate. Acele persoane au fost chiar arestate. Asta făceam zi de zi, scriam mereu. Nu îmi păsa de ei, doar de capul meu. Nu mă dădea afară, luam prime. Iar mama ta era gravidă cu tine. Asta a fost ce puteam eu să fac. Om de bine, făceam din zeu drac. Odată așa de bine pe unul am turnat, după amiaza cu banii ce i-am luat, am fost în oraș și ți-am cumpărat botoșei, rochițe și un pătuț de copil. Mă simțeam un nimeni, eram umil. Vedeam pete de sânge pe albul din pat. Dinți scoși cu cleștii sub fierul de călcat. Vedeam lacrimi pe șervețelul curat. S-o duceți voi bine, m-am îmbărbătat. Vedeam ochii plânși, umflați și vineți, ai celor părâți de mine și crunt bătuți. Vedeam viețile lor zădărnicite și distruse de minciunile mele grave în dosari induse. Așa am prins și revoluția într-o țară doi. Nu mai conta trecutul, atunci contam noi. Eu și mami și cum vă creșteam pe voi. Tot fără muncă cinstită, tot cu noroi. A trecut încet și revoluția așa ușor. Eu râdeam așa tare că era să mor. Era un aer nou, îmi venea să zbor. În nopțile cu fetele făceam amor. N-a durat mult, am primit repartiție de la băieții bănuiți de o dispariție. Unde credeți voi, copii dragi, oare? Ei bine, ca gardian la o închisoare. Eram un maestru în lucrul cu dosare și chiar cel mai tare vă fac prin soare. Am avut chiar o mare premoniție că voi lucra dosare în alta apartiție. Cu niște pile bune tot pe la băieți, cu ochi mari albaștri și la CV creți. Am transferat-o pe mami ce era ușieră direct la judecătorie pe post de grefieră. Nu trecură în beții și desfrâu bine 3 ani, căci am auzit la niște barosani că noua noastră liberă o țară 3, repede e nevoie de seară până în zori, de avocați, procurori și de judecători. Și că prea fericitul nostru protector, care când apărea soarele răsărea, ne scrie la facultatea drept cu zor, fără frecvență, luni, miercuri și vinerea. În comună, la liceul de fete, pe potecă, după războiul mondial, era discotecă. Câștigam bine, aveam banii grămadă. Văzând că merg treburile, ce am zis noi? Fă, te înscrii la seral, nu mai stai de pomană. Eu mă înscriu imediat, direct în anul 2. Zis și făcut. Am ajuns amândoi, în 3 ani, oamenii noi, adevărații noi oameni.
avocați și eu brav șef de penitenciar. Prin decret prezidențial, dar nu chiar. Mai mult bunele referințe de la dosar. Mamia ta nu s-a mulțumit avocată. Mult prea mult față de ce era odată. Tati al tău, însă, după cum bine vezi, după un an de beții femei și de saramură, am fost înscris de ei și la magistratură. În 2 ani am ajuns procuror, n-o să crezi. Iar mami, din fata harnică de la dozatoare, a ajuns bine ca mine, adică judecătoare. Și acum lucrăm iar amândoi cu dosare. Suntem în crema societății fiecare. Eu torn în dosare și ea dă sentințe, fără frică în Dumnezeu, fără credințe. Avem telefoane de aur, cu diamante, mașini scumpe, șarmante. Când nu știe ea ce sentință să dea, o trimit eu pe WhatsApp, scrisă gata. Când nu știu eu ce să torn în dosare, mi le trimite ea pe Skype ca fișiere. Ea toarnă în dosare, eu dau sentințe, o țară 3, 9, clădim fără credințe. Căci ei ne-au dat tot ce avem. Și pentru ei, noi și o travă bem. Atâta timp cât ei ne dau totul, să fim bine, după noi potopul. Ce e aia o țară 3? Ce e ăla drept? Cuvinte goale, în un concept inert. Trebuie 4 să trăim bine ca dracu. Restul, om vedea noi în o țară 4. O țară 4. Nimm einen Ball für deinen Hand. Bună din nou. Sunt personajul din o țară 3. Eu, al vostru torționar, securist, dragii mei. Azi, într-o țară 4, tot eu dau tonul vrei nu vrei. La fără de legi, anchete abuzive, porci și mișei. Am schimbat un pic coafura cu scuipat și ulei. Am lentile de contact, roz, chiar trebuie să-ți iei. Am informatori buni, sângeroși interlopi și la zei. Am și colaboratori, judecători, procurori și polițai. Au semnat adeziuni la mine la birou, la securitate. Căci, cum vreau și dispun eu, ei vor face dreptate. Căci au semnat angajamente și o să cădesc pe spate. Le-am dat și grade de patrioți ofițeri de securitate. Știu, sunteți uimiți, dragii mei, voi mă știați procuror. De aia eu conduc o societate bonlavă și râd de mor. Am firme și bani în arhipelaguri virgine, dar și la obor. Și mai nou, ce să spun, la mănăstire sunt general major. Iar în timpul liber, mă joc cu dosare pe post de procuror.
cu nevasta mea, ce are la tribunal, ca grefieră, un maior. Am avansat. Nu mai dăm sentințe pe Skype și WhatsApp. Acum lucrăm legal, comunicăm și condamnăm securizat. Pe oricine vrem noi din a noastră țară patru, cum v-am arătat? Și apoi nimeni nu răspunde, rămânem cu sufletul curat. Avem legile noastre, secrete și mafie avem și protocoale. La fel de secrete, toate, dar și profund ilegale, criminale. Cu scopul să băgăm mereu pe cine vrem noi la răcoare. Pe benefactorii noștri să îi scăpăm sigur de închisoare. Am de făcut servicii publice în dosare, la nivel mare. Am schimbat miniștrii ca pe șosetele de la picioare. Am schimbat șef de parchete și zeci de judecătoare. Am schimbat legile justiției să nu mai am răspundere. Calc pe cadavre și inculpați condamnați pe nedrept. Nici nu mai există șefi să mă bat cu pumnii în piept. Eu merg la sigur, fără emoții, știu la ce să mă aștept. Doar am fost băiat sărac înainte de școala de drept. Nu mai există unul ca mine în tot Bandustanul. Nici ca nevasta de la dozatoare, ce de la anul a avansat pe dosar acolo unde e dulce banul. Puțină muncă la bășcălie și să curgă gologanul. Nu e o casă cu o curte mai înaltă în o țară patru. Acolo ies pe bandă condamnații mei cu smartul. Ei măcar n-au auzit de mine, învinuiesc sistemul. Doar noi fi fraier, ca în povestea cu oaia și lupul. Sunt zeul nou al justiției secrete, bazată pe protocoale. Iar portocalul sădit de mine a făcut mii de portocale. Ca să te pui cu mine, trebuie să fii tare la balamale. Altfel, ajungi carne tocată pentru piftele și sarmale. Sunt eminența cenușie a mafiei la alegerile locale. Sunt deja desemnat la timp și pentru cele generale. Am sabotat la greu legile noi și curate ale justiției. Ce ar fi ca la momentul pensionării și al dispariției să mă găsească vinovat de crime un elf al justiției? Ca să răspund penal și după amprentele dentiției. Cam îngropa vreo patru dispăruți într-un cavou, vreo trei înalți funcționari sub șinele de la metrou, câțiva politicieni cinstiți la cap de tramvai, la depou. Am șters eu urmele profesional, doar nu eram bou. Mă tem însă de mâine pentru cariera mea în o țară patru. Nevasta mea judecătoare, la fel, îi este frică ca dracul.
că o să ajungem să murim de foame din nou toți patru. Că or să ne confiște vilele, mașinile scumpe și palatul. Nu că aș fi eu vreo mare valoare, dar așa ca fiecare m-am descurcat cum am putut și eu, fără supărare. Eu am avut șosete găurite, pantofi rupți în picioare. Nu aveam bani de concedii, de munte și de mare. Nu aveam bani, posibilități, nici de facultăți fiecare. Viețile noastre au fost un continuu compromis cu crime, minciuna, turnătoria, ceva de nedescris. Nu degeaba colegii mei, în glumă, acuză, mi-au zis. Nemernicia mea m-a transformat într-un proscris. Dar ce puteam eu să fac? Un golan, un biet impegat, care cu interlopi am participat și la un jaf armat. Ca să o ducă bine copiii, în crimă și eu m-am băgat. Am cerut sentințe grele pe viață și mi-au aprobat. Acuză, ai grijă de mine, mereu și de nevasta obtuză. Deja jocul nostru vechi, de mult, nu mă mai amuză. Ai grijă de mine și de ea, că nimeni nu ne mai acuză. De-or fi unii, îi îngropi în pământ, la stadion, în peluză. Acuză? Țara asta mea patru este în alte cărți și influențe. Cu povești sinistre, inventate, departe și alte demențe. Tu fă-ți datoria de orc credincios și execută creanțe. De la toți care îți poruncesc, dar și de alte zdrențe. Acuză, să fii umil, tu tot nu vei domni aici niciodată. Fii servitorul nostru, supus, dulce, cald ca o ciocolată. De oameni responsabili, de bine, să faci țara curată. De antreprenori autohtoni să nu mai auzim niciodată. Noi avem alte planuri cu tine. Familia ta va fi bine. În țara patru să-i arestezi pe toți. Asta vrem de la tine. Să le închizi firmele, spitalele, școlile și magazine. Uite cât de bogată-i țara ta, acuză, plină de resurse. Găsim tot ce e necesar aici, la voi, nu pe ascunse. Codri mari, bun de tăiat și multe sonde nepătrunse. Așa, ca să mi-i termin pe toți corupții în disjunse. Și vă modernizăm noi, și codrii, și sondele neunse. Nu ne interesează ai voștri vinovați sau nevinovați. Să găsim totul ieftin și oamenii de muncă înfometați. Pe o parte, umpleți pușcăriile, iar pe alta,
afară dați. Femei, copii și ai țării voastre patru, bravi erudiți bărbați. Acuză, turnător umil, noi te-am crescut și învățat. Din țăran prost te-am făcut mare bărbat de stat. Ai scăpat de spălat vagoanele, în gară ai atestat? Ai două salarii enorme. Nici tu nu te-ai așteptat. Nu ne dezamăgi, securist acuză, nici măcar în gând. Te vom găsi oricând, oriunde ai fi pe acest pământ. De ne trădezi pe noi, mai bine îți bagi mingea în fund. În viața asta de nimic, nim einen Ball für deine Hand. Inima albastră, Blue Heart, Iisus 2, Jesus 2. Nimeni nu a reușit vreodată să pozeze o bijuterie frumoasă, autentică, și nici nu va reuși, folosind UHD 6K, tot va greși. O inimă de diamant albastră e imposibil să o ții în casă, dar o poți lua de nevastă, să o ții ca o floare în glastră. O îngrijești, îi cumperi mașină și apoi îi dai bani de benzină. Știu, îți va fi greu, dar merită. În leasing s-o ai măcar odată. Să te mândrești la lumea toată, de viața ta acum albastră, nu roz cum era ea altădată. Ești supărat tu, omule. Te văd. Pe mine nici nu mă mai vezi, cred. La biserică bagi nasul în AMOLED. Ție gândul la Android și plod. De tatăl meu ce să mai vorbesc. Eu însă, Iisus, gura mărăcesc. În capul tău păcatele încolțesc. Te văd din cer, nu mă amăgesc. Ai devenit un om mic și depresiv. Te-ai îngrășat. Ai o figură de bețiv. Un caracter de nimic și maladiv. Pueril, incompetent și e tardiv să te trezești odată din sevraj, să fii performant, să joci la baraj. Nu-ți mai accepta propriul ultraj. Trăiești în țara condusă de psihopați, nu de oameni de stat și bravi bărbați, nu de incoruptibili și de erudiți, nu de genii, nici de profesioniști. Ești o rotiță de lemn din sistem, o za de la un lanț putred, mă tem, de care oricând se pot dispensa. Psihopații nuli
ce conduc țara ta. Ți-am dat din ceruri inima albastră, cu care poți cumpăra lumea toată. Poți pedepsi pe torționari și hoți, criminali, falsori, mincinoși și idioți, pe cei ce judecă strâmb ca juriști, cu probe false, culoare și securiști, cu protocoale și polițiști corupți. Poți pedepsi politicieni bine plătiți, ce vă explică că nu e bine să trăiți viața în belșug, ci chiar să muriți, să vă înrolați carne de tun să fiți, să plecați în alte țări să munciți. Poți pedepsi turnători parveniți, nu numai la mine să vă închinați, la alți zei și Dumnezei iluminați. Să vă scăpăm noi, țara, de psihopați. Iisus, eu mă numesc Inimă Albastră. A intrat în noi și în viața noastră. Mi-ai dat copii și mi-ai dat nevastă. Așa de primat cum mă vezi că sunt, îmi vine uneori să intru în mormânt. Îți fac ție, Doamne, tainic legământ. Cât oi trăi și oi fi pe acest pământ. Încep să aplic cuvântul tău sfânt. Chiar de azi, dacă îmi intri în gând. Binefătul meu, inima albastră, hai să ne grăbim, e trecut de luna mai. Tu vei dansa și eu voi cânta la nai, fără cos de topor, tocmite cu mălai. Zburăm din nou, inima albastră. Uite, colo jos, la școala de procurori. Apoi zburăm și la cea de judecători. Aterizăm pe terenul de vâjhaț pentru meciurile cătușe de braț și apoi intrăm direct la conducere. Mărturisesc că nu-mi face plăcere. Iisus și inima albastră, vă așteptam. Încă de o lună, ba pardon, de un an. La naiba, ce mai contează? Eu am reformat din temelii procuratura. Nu mai fac procurori cu ghiotura. Mai mult, studiile acum sunt 4 ani. Gata cu 2 ani, incompetenți și golani. Gata cu țărani și copii de baștani. Gata cu testele, X și 0 și profani. Acum ei învață criminalistică. Arme, muniție, fizică, balistică. După 4 ani îi trimitem pe teren. Nu mai zag la birou, puțin antren, să se bronzeze și un pic la ten. Cu polițaii nu se claseze ca un zen. Îi dezvățăm să se mai dea Robin Hood. Chiar dacă mulți au încă cap de ud.
Îi învățăm să nu mai torționeze. Legea și dreptatea să o lumineze. Să nu se mai creadă toți împărați și nici ca judecătorii magistrați. Să știe că răspund pentru greșelile lor. Penal la Direcția de Infracțiuni în Justiție. Profesional la Consiliul Mama Răniților. Vor face și pușcărie. Am o premoniție. Iar după alegerile recente parlamentare, le-au promis jumătate de pensie fiecare. Mărite Iisus, e bine acum ce facem oare? O să putem să scoatem țara din năpastă? E bine așa, el e trimisul meu, inima albastră. El va fi șeful vostru și în lucrarea asta. Mă cobor din nou din cer după 4 ani. Să nu mai găsesc vreun dosar clasat. Pe ordonanțe puerile în grai agramat. Dar nici acuzați pe niște probe false, din prostie sau mărturii mincinoase. Culoare în justiție ce aduc moartea și protocoale ilegale cu securitatea. Aștept cu interes să binecuvântez în 4 ani noi procurori, dar vă avertizez. De vor fi tot la fel, pe toți vă desfințez. Mă duc apoi la primul mare polițist al țării și îl învăț să lucreze direct cu judecătorii. Să uite toți că au fost vreodată procurorii. Hai, inima albastră, zburăm din nou acum. La Politehnica, de ce sunt pe greșit drum? Țara ta nu mai are ingineri, îți spun acum. Au plecat toți, sau facultățile sunt scrum. Doar nu faceți numai gloanțe dum-dum. Era o universitate prodigioasă, renumită. Un bastion mondial al științei și erudită. Cei mai buni la mate și fizică olimpici visau un viitor de aur, sigur, 6 ani aici. Gata, inima albastră. Am ajuns la rector, care cândva era om de știință, nu director. Oricel mai tare al țării profesor fizician, oricel mai bun profesor matematician. Acum, rectore, aud că ai președintă la Consiliul Politehnicii o chimistă. Cea cu politica și veșnic ministră, cu 4 prieteni pe Facebook și față tristă, fără fotografie la profil, cam comunistă. Dumnezeu, dar rectore, tu ce ai de gând? Tu nu mai scoți ingineri? Vrând nevrând, văd pe părinți
și absolvenți plângând. Doctorate și mastere fără acoperământ. Diplome de inginer ce nu profesează, care regretă mereu și se confesează că nu au învățat mai nimic 6 ani, că-s luați la bășcălie de prostăvani. Spun că au învățat numai pătrate și dreptunghiuri și teorii expirate, că nu se mai face fizică și mate. La admitere intră 3.000 de fete, care multe efectiv urăsc ingineria. O fac numai să-și etaleze rochia și tocurile de 15 centimetri și prostia, cântând manele și Mama Mia. Nimeni nu vă mai angajează, absolvenții. Zac diplomele de inginere pe toți pereții. Am și aici o ceartă și sumbră premoniție, că voi stați la fel de prost ca în justiție. Voi aici aruncați toate procesele în aer. Ei condamnați din omul nevinovat liber. Voi din atehnici faceți ingineri erudiți. Ei din criminali și hoți oameni cinstiți. Ai dreptate, Măria ta, Iisus, iertare. Și să spui tatălui tău, acolo sus, că sunt și eu un om ca oricare. Acum nu mai am nimic de spus. Asta e soarta țării noastre, dragi, frumoase. Să o ducem de râpă cu politici belicoase. Nimeni nu vrea să mai învețe cu adevărat. Toți repede diploma și apoi oferind rahat. Dar, Doamne, cine e Domnul? Oare văd bine? O să-ți spună chiar el, nu e treabă de mine. Sunt inima albastră, rectore, năpastă, știi. Eram colegi de cameră și te băteam la șah. Când ziceai că ai câștigat, te făceam șah mat. Umblai cu copiatul, banda și alte măgării. Eu eram olimpic pe țară în anul 2 și întâi. Ce-ați făcut toți cu țara asta noastră? O văd acum ca pe o maimuță prin fereastră. Cum se pocește, apoi se ploconește, cum imită omul, apoi se rostogolește, cum execută toate tâmpeniile din afară, cum face viața noastră cruntă și amară. Hai să plecăm, Iisus, mie și silă. Îmi vine să vomit de mine, mie milă. Let's fly back in our skies, blue heart. We shall come back in mode smart. Iisus, în zilele sfinte ce le trăim acum cu toți,
erudiți, celebri, mai învățați sau netoți, oameni de bine, muncitori sau hoți, diezi, bemoli, puerili, tot soiul de idioți. Avem un bun prieten de urmat, Isus. Nu-l vede nimeni, el este foarte sus. Cu spatele l-a răsărit și fața l-a apus. Acolo pironit, pe cruce, tot de oameni pus. Bună, Iisus, ce mai faci tu, prieten drag? Am învățat de mult la biserică în prag că tu ești al vieții noastre mag. Ești soarele și luna, zeu al timpului și rag. Am învățat la școală și o rugăciune. O poezie tristă, oricine o spune o minune. De dimineață și când soarele apune. Ne aperi, ne aduci numai lucruri bune. Apoi am aflat de la mari preoți că ne iubești pe toți și că tu poți să ne luminezi păcatele, să ni le ierți, să ne vorbești cald, să nu ne cerți. Am aflat că poți să treci prin pereți, că poți transforma în râuri nămeți, că tu faci bravi bărbați din băieți, că pui marea toată în două găleți. E, dragul meu, mâinile mă dor rău, de piroanele înfipte fără acordul meu, de semenii tăi păgâni fără Dumnezeu. La fel picioarele nu le mai simt, zău. Stai că am cutia de scule la mine. Am și ciocan, numai să te ții bine. Căci crucea e putredă de mii de ani, e arsă de soare și ruptă de bolovani. N-aș vrea să cazi așa plin de sânge, îmi tremură mâinile, îmi vine a plânge. Vai, și cătușele ruginite nu te-or strânge. Ce ființe au făcut asta, negre, păgâne? Gata, ușor, acum te pun jos pe pământ. Să-ți revii, sper să nu intri în mormânt. Clar nu ești om, tu, căci ai fi murit. De atâtea răni, sânge, bătut, obidit. Mulțumesc, sfatul meu. Te voi ține minte mereu. M-ai salvat de pe cruce, Tatăl meu, Dumnezeu. Îți va da tinerețe veșnică și viață mereu. Fericire, belșug, sănătate continuă îți dau eu. Vei fi cel mai bun prieten al meu. Și de astăzi eu intru
în trupul tău. Oriunde vei merge în lumea asta, voi fi cu tine și vei aduce năpasta asupra nemernicilor și cu asta basta. Voi face vrăji grele și aduce urgii și nu te vei putea împotrivi, să știi. Voi pedepsi în ceruri cei cu măgării. Bine, Iisus, hai, intră odată în mine. Abia nu mă mai închin mereu la tine. Fă tot ce-i necesar ca lumea asta să devină mirifică, mare, verde, albastră. Așa un asociat eu de mult am vrut, să scăpăm lumea de oamenii de lut, de tot ce e drăcesc, murdar și slut. Credința în tine eu mereu am avut. Facem juncțiunea și pornim la drum. Facem din stele nisip și din apă scrum. Facem mângâiere din gloanțe dum-dum. Din criminali și bandiți fuioare de fum. Așa te vreau, fătul meu brav și decis. Te voi ajuta să facem ce ne-am propus. De când vorbim noi, și rănile s-au dus. Și Tata Dumnezeu ne râde acolo sus. Ce noroc ai avut să întâlnești pe Iisus. Ține la gât aceste două diamante. Nu mai există în lume așa șarmante. Cu unul din ele poți cumpăra lume. Cu altul vei supune toată divinitatea. Numai de le vei privi la greu, atunci eu îți voi citi voința și gândul, dragul meu. Tu ai să vezi toate puterile mele. Fii tare, fii smart, nu te juca cu ele. Rar coboară tatăl meu pe pământ. Ne ai pe amândoi în trup și în gând. Știu, te simți Dumnezeu pe pământ. Te-am ales în acest tainic legământ. Nu vei cunoaște moartea, bătrânețe, vei rămâne veșnic erudit la tinerețe. Nu vei cunoaște boli, prostia umană, nici rănile de săbii, de oțel și alamă. Vei merge pe mări și ape ca pe stradă. Vei trece prin focuri ca la promenadă. Vei rupe din priviri lanțurile groase. Vei face să dispară pereții de la case. Și eu, Iisus, voi îndrepta o lume. Cu mintea și mâna ta anume. Căci ai făcut numai lucruri bune. N-ai întors capul și trecut de mine.
pironit pe cruce și plin de sânge. Ai fost curat și iubitor. Tu chiar credeai că mor. Am văzut că ești trist. Pe el îl aleg, mi-am zis. Să-l dotez cu skilluri Grand Prix, să le folosească smart, nu din pix. Eu sunt Isus cel modern, el e la fix. Ia să vedem acum proba de zbor. De azi ai telecomandă, Isus smart. Sus, jos, stânga, dreapta, stop, start. Știi unde e, vezi bine, eu râd de mor. Da, știu, e crucea de fiecare dată. Numai de mi-o fac și zbor îndată. Stop este mâna pe inima mea. Da, start este mâna pe fruntea ta. Hai, facem o probă, acum, în teren. Zburăm cu melodii, orice refren. O, ce minunat, suntem în timp. Deasupra munților nu par a fi olimp. Văd oameni goi, închiși și dezbrăcați. În celule mici, în lanțuri grele, legați. Clar, este deasupra munților Carpați. Văd draci negri, care îi tot lovesc. Îi bat tare crunt, până ei obosesc. Îi lovesc peste ochi, îi lasă chiori. Primesc ordine de la procurori. E sânge peste tot, urlă de mori. Văd sicrie în curtea mare afară. Trenul e morții ce îi aduc în gară. Vin pentru a nu știu câta oară. Aduc deținuții politici la reeducare. Uite, vine campionul de la tribunal. Cu cei judecați pentru nimic anormal? Plâng, cântă, cântece de închisoare. Au sentințe grele pe viață fiecare. De la judecătorii, comuniști, torționari, acuzați de securitate și de procurori, ce duc o viață de lux, cu salarii mari, și fac bișniță cu mărfuri și dolari. Iisus, eu nu mai pot. Ce să fac? Aici e dracu, nu e lucru curat. Mă arunc din cer pe ei și îi bat. Acolo e crimă și eu nu fac rabat. Ei, fătul meu, vezi, nu numai eu am avut nevoie de ajutorul tău. Oamenii ăia așa se chinuie mereu. Au gâtul legat cu un lanț de un teu. Ia diamantele și fă prima ta vrajă. Transformă în piatră ce-i de strajă. Transformă în porci pe procurori.
transformă în lupi pe judecători, lasă să se sfâșie ca niște chiori până rămân toți mâncare de ciori. Apoi eliberează-i pe oamenii buni. Trăznește pe securiști făi nebuni. Dă drumul la cei schingiuiți, la casele lor, să înceapă o viață nouă cu familiile lor. Să muncească liberi și să facă amor, să doarmă în patul cald, nu pe zdrobitor. Oasele lor rupte și zdrobite de gardieni, să le refacă încet, de n-or rămâne zombi. Visele lor de coșmar să nu aibă nimeni, să uite de cadavrele mâncate de corbi. Gata, Iisus, a fost prima mea lecție grea. Hai la un bar, la cea mai aproape stea, să bem și noi un lichior pe Calea Lactee, să plângem până umplem Marea Egee. Mă așteptam la o primă grea încercare, dar nu să văd că după lege omul moare. Cu securiști, procurori și de judecătoare, cu torționari sângeroși, cozi de topoare. Nu te întrista, acum ești cu Iisus. Și unde eu mâna sfântă am pus, cu voia și grația Tatălui meu, am adus regi buni poporului meu. Vom merge mai departe, drag Iisus, sunt multe de îndreptat și de spus. Am puteri smart magice acum și mă simt bine, vreau să spun. Această prima noastră încercare m-a făcut mai hotărât și mai tare.